Gata, ultima parte a ultimei emisiuni din această săptămână. Vorbeam înainte de publicitate despre modul în care dormim ne definește nu neapărat starea generală, ci o stare de moment. Spuneam că putem dormi pe spate, înseamnă că suntem încrezători în noi, suntem stăpâni pe propriile noastre forțe, pieptul se deschide larg, respirăm cu ambele nări, respirăm uneori și cu gura, mai și sfărăim din când în când, dormim pe o parte, dormim pe partea stângă, suntem blocați din punct de vedere afectiv, dormim pe partea dreaptă, avem probleme din punctul de vedere al adaptării minții noastre, avem probleme de adaptare intelectuală, să zicem, dacă vreți să o luăm așa. În secunda în care am dormit pe burtă, suntem nesiguri, iar când dormim în poziția fetus, avem un mare deficit de afectivitate. Deficitul de afectivitate poziția fetusului este o poziție întâlnită nu numai la oameni, ci și la animale. Câinii dorm în poziție fetus, pisicile dorm în poziție fetus, lupii și așa mai departe. Este poziția cu cea mai mică expunere. Dacă o să luați, de exemplu, intrați pe Google sau pe care motor de căutare doriți dumneavoastră sau luați o carte în mână, o să vedeți că burta animalului este cea mai expusă. Este cea mai lipsită de apărare, este piele fără blană, fără nimic. Nu? De aceea tindem să protejăm organele interne, să ne expunem cât mai puțin. Și omul la fel tinde să-și protejeze. Este poziția cu cel mai mare grad de submisivitate. Poate ați văzut în filme, în momentul în care sunt bătăi, se iau ăștia la bătaie, pe acolo și unul dintre ei este la pământ, automat se grupează, rămâne în poziția fetus. Este poziția în care un animal sau un om îți transmite faptul că este dezarmat total. Cere pace. Eu vreau pace, nu război. Cam despre asta ar fi vorba. Poate la un moment dat vom vorbi o emisiune întreagă despre elemente de limbaj corporal și vom încerca să intrăm în tainele acestui tip de comunicare. Ați observat, de exemplu, că în această emisiune eu gesticulez cu pixul în mâna stângă, care este, repet, mâna afectivă, este mâna dedicată afectivității și mâna inimii, cum s-ar zice, și nu am ridicat niciodată, nu fac niciodată semnele astea, așa, nu mă joc cu degetele și nu fac așa, că e semn de nesiguranță, nu pun mâinile pe cap, care iară este semn de nesiguranță, este celebrul gest cască și așa mai departe. Cam despre asta am putut să vă spun în scurtul timp care mi-a mai rămas despre comunicarea non-verbală. Repet, comunicarea non-verbală este ceea ce este Antarctica pentru exploratori în momentul ăsta, să știu foarte puține lucruri, iar pe mine mă fascinează și nu numai că mă fascinează, vreau să spun și altora ceea ce am reușit să descoper. Și pentru că tot am ajuns la comunicare și am vorbit de comunicare non-verbală, să vedem care sunt, știrea vine tot de la lila.ro, să vedem care sunt cele 5 semne ale infidelității dezvăluite de un detectiv particular. Detectivii ăștia particulari au un simț aparte. Viața îi învață să miroasă oamenii, să-i vadă, au depășit cunoașterea verbală și paraverbală și non-verbală, au ajuns la ceea ce se numește cunoaștere intuitivă. Nu? Reușesc să citească un om din prima. Și spune așa un detectiv, britanicul Anthony Smith, 36 de ani de activitate, spunea că primul semn al infidelității este pierderea interesului pentru partener, adaug eu, și distanțare. Adică ce faci? În momentul în care nu ai devenit infidel, ai găsit o amantă sau soția și a găsit un amant, tinde să doarmă în altă cameră, să nu mai comunice cu partenerul, nu-i mai dă telefon cu ani, în general sunt mai taciturni, să ceartă de la orice. Accese de răutate și critică exagerată. Păi nu, în momentul în care ți-ai găsit un alt partener, în momentul în care te simți bine, să zicem, cu altă persoană, fie și numai pentru câteva ore sau pentru câteva zile, se creează în tine un sentiment de vinovăție, un sentiment de, pe care trebuie să ți-l învingi. Ori sentimentul ăsta de vinovăție te duce automat la băgarea partenerului într-o zonă dificilă.
Adică începi să-l acuzi de tot felul de prostii, ai accese de răutate, dar de ce ai pus? Dar de ce are mâncarea 34 de grade și n-are 38, așa cum ți-am spus eu? Păi zice, stai puțin, că a avut 38 când ți-am pus-o pe masă, dar tu te-ai uitat la televizor, la știri, la Stoian, te-ai uitat la pressing. Așa, și că ai stat cu gura căscată să te uiți ce papion are și nu mai are 36, are 34. Nu, te duci înapoi în bucătărie. E, și de aici, și critică exagerată. Ți-am spus că ești crăcănată. Păi crăcănată sunt de 30 de ani, de când m-ai luat tu. Acum vezi, eu acum am observat. Ia uite, ce folți. Așa, ce ai chelit. Na. Păi zice că sunt chel de 30 de ani. Zice, nu, acum ai chelit. În ultim, zice ea care are un amant, nu? Sau el care se zice, ia uite ce te-ai îngrășat, îngrozitoare ce ești. Zice, păi zice, așa eram în școala generală, de când ne-am cunoscut, iubitule. Nu, ești acum, în ultimele 3 ore te-ai îngrășat. Cam despre asta e vorba. Schimbări de program zilnic. Păi logic, pentru că în momentul în care trăiești în cuplu cu cineva, există niște algoritmuri. Îți faci programul în funcție de programul partenerului tău, de programul de serviciu și așa mai departe. În momentul în care intervine un element aleator, ca de exemplu un amant sau o amantă, elementul acela aleator perturbă programul tău. Și tu ești obligat să te mulezi pe elementul aleator. Mulându-te pe elementul aleator, dai peste cap programul celuilalt program, algoritmul prestabilit. Nu? Și atunci încep telefoanele. Știi, mămicuțele sau popușică sau cum îi zici tu, soție, iepurașele. Vezi că trebuie să mă văd cu un coleg de facultate. Păi de unde? Păi ce e la satul mare colegul ăla sau vine de la Oradea, nu l-am mai văzut de 20 de ani, de 15, de 10, mă rog, sunt variabile. Păi și unde mă duc să beau și eu cu el un ceai. Unde? Păi pe aici, pe aproape. Păi zi-mi și mie unde vin și eu. Nu, lasă, că avem multe lucruri interesante. Noi vorbim de fotbal, de chestii de astea. Cam asta ar fi la un moment dat discuțiile într-un cuplu. De schimbările, să fiți atente sau atenți la schimbările din programul zilnic al partenerului, dacă el își respectă algoritmul sau nu. O grijă tot mai mare pentru aspectul fizic. În momentul în care îl vedeți că își pune, să duce și își cumpără 30 de perechi de pantofi, 20 de cămăși, 5 haine și așa mai departe, să duce la fitness. Eu n-am mai fost la fitness de o lună de zile, trebuie să mă duc de nou. Începe să tragă de fiare, începe să dea cu parfum de nu știu care, să-și dea cu creme el. Ea zice, dragă, ar trebui să-mi pus silicoane, zice că uite, nu mă mai simt eu bine în pielea mea, așa. Înseamnă că a pus ochii pe unul, e ceva. Ori a pus ochii, ori a pus la altceva pe ea. Și trebuie să-mi pun silicoane, ce dragă, dar trebuie, uite că mi-a apărut celulită, ce trebuie să dau jos celulită, asta că nu mă mai simt eu bine în pielea mea. Cam aici începem să ne jucăm și încep să intre oamenii la bănuieli. Vai, dragă, eu nu te-am înșelat niciodată, nu e adevărat. Și discret își pune telefonul în geantă, o să vedeți, apropo și de limbajul non-verbal, că de obicei semnele astea sunt precedate de niște blocaje. În momentul în care tu o întrebi, da, m-ai înșelat vreodată, indiferent că ești bărbat sau femeie, iar partenerul tău stă, uite așa, dă și tu, bagă puțin așa un gros plan, hai să vedem. Vezi că se face așa, stai să-mi scot ochelari și face așa. În secunda aia urmează o minciună. Tura urmă, eu niciodată, nu e adevărat. Deci de obicei ridicatul sau în momentul în care zice, nu, eu niciodată nu te-am înșelat și dă din cap după aia, înseamnă că spune o minciună. Pentru că gestul trebuie să coincidă cu verbul, cu cuvântul. În momentul în care cuvântul vine după gest sau gestul vine după cuvânt, avem de-a face cu o minciună. Puteți fi sigur că vă minte și puteți să vă și duce să băgați divorț fără niciun fel de problemă. În momentul în care vedeți că înghite în sec, în momentul în care vedeți că e bărbat și începe să-și dea pe la guler așa, să-și tragă gulerul, înseamnă că are nevoie de aer. Înseamnă că pieptul lui, că el începe să respire din ce în ce mai greu, are nevoie de oxigen din ce în ce mai mult și atunci se pregătește să spună o minciună. Sunt
multe lucruri de spus despre minciună, despre modul în care putem descoperi minciuna, despre modul în care percepem mesajele subliminale de la ceilalți și despre modul în care le analizăm. Cel de-al cincilea semn este bunăvoința și politețe exagerată pentru sexul opus. Păi tocmai ca să mascheze faptul că are deja o țiitoare sau un țiitor, cum se zice în popor, va manifesta ca să acopere sau să zică nu mă interesează, uite, mă interesează toate femeile. El știe exact că femeia numărul 3 este cea cu care are o relație și atunci aici nu toate mă interesează, ca tu să zici, vai ce drăguț, cu toate la fel de drăguț. Ne oprim aici, vă urez o noapte bună, un weekend plăcut și vom mai vorbi despre aceste semne și semnale pe care le transmitem în mod conștient. Emisiunea Pressing se închide aici, weekend plăcut.